Dar de aceasta îți dai seama abia când auzi oamenii vorbind. La 6 vin acasă, trenam înainte la 8-10 minute, până ajungem în Ekmer, 10 ora că chiar zic că muncat, și a 10 ora și oamenii că e de oră. Gare, niște așa. Oamenii vorbesc 4-5 limbi diferite, sau pe toate la oaltă. Hai, noni, mergem la colectiv! Hai, da, de amint! Hai, noni, hava nopilor, vai! Așa! Ho! Acum o să mânc ca fulgerul! Din vrem ce se pierde negra secolelor, alături de români, aici s-au așezat, trăiesc și muncesc, mai multe naționalități. Vechile clădiri mărturisesc despre diverse credințe și obiceiuri. Iar dintre bătrânele edificii, unele reprezentau unirea tuturor împotriva. Germani 10%, maghiari 16%, sârbi 16%, croați 5% și alte naționalități. Iată și conducerea comunei. Primarul Constantin Deliu, directorul întreprinderii agricole de stat, inginer Ion Roșca, Ianoș Peter, președintele Cooperativei Agricole de Producție, Ilie State, directorul liceului, Mihail Henschel, locțitorul secretarului Comitetului de Partid, Iva Starcevici, vicepreședintele Cooperativei, Simeon Cernescu, vicepreședintele Consiliului Popular. Nu întâmplător însă și denumirea Cooperativei Agricole de Producție este înfrățirea. Tocmai ca urmare a înfrățirii tuturor naționalităților care locuiesc în această comună și lucrează în unitate. Și după părerea mea, unirea aceasta este, se face de, prin muncă. Așa că ei lucrează în mai multe naționalități împreună și ce produc se împarte după contribuția fiecăruia. Avem cooperatori care lucrează suprafața mai mare, sigur, ca și o primit și retribuție peste 10.000 de kilograme. Ca de exemplu, familia Pavel Ionel a primit peste 12.000 de kilograme, Leleter Ștefan, care tot lucrat cu soție și primind 8.700 de kilograme, familia Peter Iosif, 12.600 de kilograme, Ianculov Iacob, care sigur la fel peste 10.000 de kilograme a primit ca retribuție. Țara mea, am o țară ca în poveste, cu cunun de braste crește. Și cu holte aurii pe-ntinsele câmpii și cu oare ce mucesc, ce de aceea o iubesc. Pe mine mă cheamă capul Mirescu. Mirescu Gustav a fost primul comandant al formației de pompieri. Formația de pompieri din comuna Recaș s-a înființat în 1879. Deci nu peste mult timp o să faceți 100 de ani. Exact. Cum vedeți, în acest tablou, după mine, sunt cel puțin 5 naționalități. Români, maghiari, germani, sârbi și croați. Și așa de la început, totdeauna a fost așa. Da, și la ora actuală, tot la fel. Astăzi mai am găsit mai multe. Hands and flash cu cream sauce. Fărmalea la Recaș. Că le facem așa cum ne place nouă. Atunci știu că paprika aceasta ceva unguresc. Tocan am făcut și de porc. Când vin români, musai să fii fărmale. Când vin ungori, musai să fii asta tocană. Și la nemții, carne fiertă și sos și la sârbi. Liceul de cultură generală Recaș funcționează cu anul acesta cu 32 de clase de elevi, din care clase în limba română, în limba maghiară și în limba germană, plus seralul. Zic un caz așa destul de interesant, o elevă din clasa 5 am găsit-o la limba sârbă, Bâtea. E român jet de jet, dar participă la limba sârbă pentru că acolo există Milutin, o colegă de ei de clasă, prietene de la clasa 1-a până la clasa 4-a, acum sunt în clasa 5-a, și participă alături de aceea ca să învețe limba sârbă.
trebuie să pun și ideea că și părinții sunt interesați ca copiilor să învețe o limbă în plus. Deci e o tendință generală, mai ales la maghiari, ca elevii să treacă la copiilor să fie trecuți la români. Deci s-au venit în ajutorul părinților că se introduce limba maternă, începând de la clasele mici, și fac limba maternă ca obiect de studiu separat, chiar dacă sunt la români, și atunci învață perfect limba maternă și cunosc la perfecție limba română a patriei. Cum se numește eleva? Eleva se numește Shimo Elisabeta și este în anul 4. În anul trecut școlar, când a suferit un traumatism la un picior, a fost operată și părinții, de naționalitate maghiară, părinții au cerut să fie un an scoasă de la cursuri ca să poată să se refacă. Nu putea să se deplaseze. Clasa însă, majoritatea români, germani, s-au deplasat acasă și au făcut teme cu ea zilnic, tot ce s-a dat. Iar când a început să meargă, fie că o duceau de braț, unul sau doi de fiecare dată, dar până la finele anului școlar îi duceau geanta, îi duceau tot ce ține de școală. Și cine sunt elevii care au ajutat-o mai mult? Brustureanu, Pepăl Günther, Adamescu Mircea, Bengulescu Marieta, Popa Angela și alți colegi de clasă. La finele anului a fost felicitată, încadrându-se printre primii elevi din clasă la rezultat. Și a cui zi e asta? La fetiței noastre. Am primit 7-2 anișori, dar noi n-am fost toți acasă și am zis că duminică ținem. Cum te cheamă? Mihai, stii cum? Spune frumos la nenea, cum te cheamă? Regine. Gata, am aflat. Regine. În afară de această căsătorie, mai sunt și alte căsătorii mixte în Recaș? La ora actuală, până la 50% sunt mixte. Aici tot la nuntă cu părinții mei, aici e mama, tata și socrii. Singurul criteriu este dragostea și cred că ar fi multe, multe exemple de dat. Întreprinderea agricolă de stat Recaș are un caracter mixt. În Podgoria noastră avem soiuri roșii și soiuri albe. În soiurile roșii, cu ponderea, avem soiul Cadarcă, soiul Cabernet Sauvignon, soiul Pinot Noir. Noi dăm statului anual o producție de 40 de milioane producție marfă, ceea ce reprezintă peste 42.000 de hectolitri lapte, 150 de vagoane de vin. În schimbul acestei producție marfă, statul anual ne dotează cu diferite utilaje moderne. Și în replică la ajutorul statului, bunurile făurite de recășeni, indiferent de denumirea lor în diverse limbi, se revarsă pe piețele orașelor din apropiere. Sunt